Cât mai încoace că nu. Ce cu Moldova Gaz? Nu, ce cu Moldova Gaz? Eu aud multe povești despre ce se întâmplă acolo, s-a întâmplat cu criza de gaze și așa mai departe. Problema cu asta în aceea că eu în tinereț am lucrat la câteva instituții de stat, ce pe Ministerul Ecologiei, departament, tot se numeau departament, Departamentul Ecologiei, Departamentul Privatizării, Departamentul Migrației, Comisia Națională a Valorilor Imobiliare, deci în timpul lui Arthur German. Și, deci, sunt un specialist, mă consider un specialist în domeniul societăților pe acțiuni. După cât știu, Moldova Gaz este o societate pe acțiuni, unde Republica Moldova, nu știu, reprezentantă, nu știu de cine, ori de guvern, poate de un minister, Ministerul Economiei, nu știu. Este acționar guvernul. Și sunt acționari de Gazpromul sau guvernul rus sau Transnistria, cum, în care, cine acolo reprezintă interesele respectivelor, eu nu știu. De ce trebuie să cunoști statutul acestei organizații? O societate pe acțiuni. De obicei, se creează societăți pe acțiuni când trebuie de ascuns ceva de interesele cuiva. Deoarece, iată, societatea pe acțiuni are așa o însușire, că dacă noi creăm cu tine o societate pe acțiuni, poate să o creeze și o persoană singur. Dacă noi în doi creăm o societate pe acțiuni și eu am măcar cu acțiuni mai mult ca tine, eu pot să fac și vreau la această societate, după legislația noastră. Și tu poți rămâi absolut gol și fără averile respective. Deci averile se împart numai când se lichidează societatea. Restul, dacă eu sunt mai șef acolo cu acțiune... Dictatura majorității, diktatura, da? Dictatura totală a majorității conform legislației noastre. În legislațiile țărilor mai civilizate, situația e o leacă alta. Acțiune e protejată. Dar în principiu, cam aceea, dacă respectivele persoane tare doresc să acapareze controlul asupra unei societăți, pe acțiune și au mulți bani, o face. Chiar și în țările civilizate. Asta e istoria ta. Dacă citim romanul Titan al lui Drazi. Atunci, cam așa se întâmplă și astăzi, cum e descris în acel roman cu Titan. Așa că, deci, și iată, îți închipui și încă una. La noi, că societățile pe acțiuni se creează cu participarea statului, dacă se creează, sau cu unele instituții, și acolo, de obicei, sunt prezenți și unele persoane fizice, care tare țin în secret această prezență acolo. Adică au interes, primesc venituri de la aceste societăți pe acțiuni. De obicei, cei din... instanțele cele mai înalte ale statului sau rudele lor. Și iată, în chipul Moldova Gaz este o societate pe acțiuni din care sunt trei părți. Gazpromul, Rusia, adică, Transnistria și Moldova. Nu are importanță aici cine. Are importanță, dar asta e detalii. Și iată, Moldova are 30% numai. Sau 33, n-are aici. Adică are, este un acționar. Pare că pe timpul Voronin nu a cedat majoritatea. Păi iată, aici e o problemă. De ce ați cedat majoritatea? A doua, de ce ați vândut toată infrastructura gazieră? Ca și cum problema, iată, problema principală a relațiilor noastre între Ucraina și Moldova e problema râului Nistru. Nu, problema cu proprietățile Moldovei în Ucraina este o problemă falsă. Aceasta este impus mai Sandu pentru a sustrage atenție de la alte probleme. Problema proprietăților Moldovei în Ucraina de mult e rezolvată. Eu am participat la câteva acțiuni din acest domeniu și nimeni nu vrea să recunoască acest fapt, dar iată, problema principală, iată, cine a vândut barajul de la Naslavcea? Că el aparține Moldovei, acum nu aparține Moldovei. Și sunt și alte probleme aici. Problema râului Nistru este o problemă de securitate națională și independența Republicii Moldova. Cine se ocupă de această problemă? Nimeni. Toți tac. Dar acolo se întâmplă lucruri extraordinare care va pune în pericol aprovizionarea capitalei și nu numai capitalei noastre, dar și altor orașe cu apă. Și iată, nimeni nu se ocupă problemă. Ca și cu Gazpromul, nimeni nu vrea să uite în esență. Esența care? Moldova acolo are 30%. Și nu statul, nu știu care cine acolo reprezintă statul, adică dacă Moldova Gaz are datorii față de Gazprom de 700 de milioane sau câte 700 de miliarde, hai să spun, datorii ei numai o treime din suma aceasta.
Băieți, ce se întâmplă la societatea pe acțiuni Moldova Gaz? Cine acolo administrează societatea asta? Administrația societății trebuie să răspundă pentru toate datoriile pe care le are societatea. Doar eu, ca cetățean, plătesc pentru gaz. Firmele, persoanele juridice, persoanele fizice, dacă nu plătesc, gazul le se închide. Unde s-au dus banii și de cum s-au format datoriile acestea extraordinare? Cine e vinovat? Cine n-a plătit? Dacă n-a plătit vreo întreprindere sau o persoană fizică, un cetățean, lasă răspundă, să-l chemne. Să-l... Asta se poate foarte ușor de verificat. Care audit? Știi cine face auditul? Pricewaterhouse fac auditul. Care, firma care a distrus industria Moldovei și agricultura, și nu numai Moldovei, dar și României, și a Ucrainei, și așa mai departe. Dar de ce nu poate face auditul cine au? Eu sunt gata să mă angajez. Eu singur îmi aleg două, trei persoane și fac audit la Moldova Gaz. Fără sumele cele de milioane și miliarde pentru serviciile anumitei firme. Și o să fie auditul ăsta timp de 3 luni îl facem. Iată, eu propun guvernării să mă propună pe mine, să mă introduc pe mine în echipa cei de evaluare. Sau l-a introdus pe ăsta nou, am consilierul președintelui la Moldova Gaz. Iată, eu sunt gata, fără nicio achetă, nicio plată, să mă duc ca expert în evaluarea ceea ce s-a întâmplat la Moldova Gaz. Și o să vedeți acolo ce se întâmplă. De ce trebuie noi să răspundem pentru hoțiile celor care s-au perindat la Moldova Gaz și în mare parte pentru aceste hoții răspund cei de la Moldova Gaz, de la Gazprom și Transnistria, pentru ei au majoritatea acolo. Băieți, dar cum s-a putut să încheie un contract ca să plătești 450 de euro pe nu știu câte acolo, 1000 de metri cub, când nu de mult plăteai 200 și ceva? Cine a hotărât asta? Și cine a studiat problema? Care e situația la Moldova Gaz? 3 acționari acolo. Moldova e acționar minoritar. Eu nu cred că Transnistria e partea acolo oficială. Păi toți spun, nici eu nu știu cine concret acolo e partea. Dar Republica Moldova, eu nu știu, dacă oficial Transnistria nu e acolo și tot sunt moldoveni Republica Moldova, atunci asta e în crime grav. De ce? Cine ascunde situația? Eu cred că acolo Transnistria este. Că altfel... Eu cred că când s-a vândut tot Moldova Gaz, special s-a făcut această situație, să fie 3, în care Republica Moldova e minoritară, ca stat. Fel de federalizare la privat. Da. Și asta se pistolează, și barajul de la Naslavcea, și sanatoriul și al din Ucraina. Cine răspunde pentru tot asta? Acolo cu proprietățile Moldovei în Ucraina, acolo eu cunosc, eu am dus tratative, am fost și la Minsk când s-a împărțit averile foste Uniunii Sovietice. Am fost și în Ucraina, în diferite situații cu, iată, Moldova, auzi, avea în fostele țări Republicii a Uniunii Sovietice 12 uzine de vin, fabrici de vin. Unde s-au dus fabricile cele? Moldova asta are o fabrică? Asta e o problemă colosală, iată, ce eu trebuie să ocup problemele astea. Dar ei se ocupau cu alte, doamna Izabela Timofeeva și alte mini care îi sta în gât la munță. Și le stă și astăzi. Eu cunosc astăzi că chiar și la guvernarea de azi, iar cu o să comunicăm niște informații, să gândesc ce să fac cu mine astăzi. Că ce s-a întâmplat la Gemeni nu putea să se întâmple nici într-un caz. Dar s-a întâmplat. Și cu implicarea actualei guvernări. Mulțumesc pentru.